Ne batem! Ha, ha. Acuși te bat! Ha, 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 tu n-o să mă câștigi niciodată, voi mărânțelor. Dăm drumul! Au, au, ochii mei, dăm drumul! Acum și te eliberez! Ha, nici gând! Ha, pa! Au, țineți-l! Acum stau ce? Ha, ha, nu intra! Ha, eu mă duc, ha, nu-ți dau voie! Dăm drumul! Ha, hei! Ha, ți-o scot pe săr! Ha, ha, ha! Salut, prietene! Nici gând! Eu îi apăr pe ei, așa că tu du-te într-un loc! Ține-l! Roșu, hai vină! Tai-el! Oh. Eu țin minte că tu m-ai salvat. Mulțumesc! Așa că vă voi apăra. Hai la bază! Ha. Mie mi-e interesant. Nu e greu să mă bat cu mulți. Ha, ha, ha. Ha, cu unul mijlociu pot. Asta e un pic mai mare, așa că tot nu e problemă să-l bat. Ha, ha. Cine ești? Ha, intră la controlul lui. Sunt la control. Ha, bine că știu cum să mă apăr în costum. Cine ești? Eu sunt moartea. Eu te voi ucide. Oh, nu. Iar ai fugit. Trebuie să mă duc la baza voastră. Ah, eu sunt un pirat. Ce de bine. Oh, eu vă voi apăra. Nici când. Cu toporul stai capul. Și tu du-te de aici. Mă răzberesc cu unul și apuc cu a doilea. Nu-ți dau voie. Fugi. Haidem. Nu-ți voi da voie să ucizi pe nimeni azi. Ai. Ha. Mă fac mai mare și te voi bate. Ha, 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 ha. Da, ha. Bum. Eu te voi bate azi. Ești reparat, ai și un upgrade. Nu, trebuie să fug. Reparație. Și plec eu. Totul bine? Da, totul e bine. Trebuie să mă duc cu portocaliu. Ce de bine că am un sabie. Wow, ține. E sabia ta. Mulțumesc! Sunt un pirat adevărat! Antrenează-te! Foarte bine!